primul rând să le mulțumesc orelenilor care au ieșit în număr mult mai mare la vot în acest tur 2 față de primul tur. Din datele pe care noi le-am centralizat la ora 19, rezultă că au ieșit aproximativ 25% din orădeni în plus de data aceasta la vot față de turul 1. Și sunt convins că aceste voturi au adus un plus de diferență dintre voturile obținute de Claus Iohannis și de Victor Ponta în municipiul Oradea. Și din datele pe care le avem de la primele secții de votare, rezultă că este o diferență consistentă pe municipiul Oradea în favoarea domnului Claus Iohannis, care, așa cum a spus, este într-adevăr președintele orădenilor, indiferent ce se va întâmpla în această noapte. Vreau să le mulțumesc colegilor noștri, a tuturor activiștilor noștri, care sunt aici de față sau nu sunt aici, sunt în secțiile de votare ale colegilor noștri din cele două partide care au dus greul acestei campanii în municipiu, pentru toate eforturile pe care le-au făcut în această campanie și pentru toată dăruirea de care au dat dovadă de-a lungul acestei o lună și jumătate, practic, când suntem în campanie. În ultimul rând, vreau să le mulțumesc celor care ne-au susținut, care nu sunt membri și simpatizanții noștri. Fiind implicat în această campanie, am văzut foarte mulți oameni care ne-au susținut și, practic, Oradea care lucrează și care duce orașul în spate prin contribuțiile pe care le aduce zi de zi la bugetul local, a ieșit la vot. Și acești oameni care m-au spus nu sunt membri și simpatizanții noștri, ne-au ajutat foarte mult în această campanie, companiile private, oamenii care lucrează în sectorul privat, cei din sectorul public care lucrează și care, în mod normal, nu puteau altfel vota decât cu Claus Iohannis pentru o țară normală. Și vreau să le mulțumesc pentru că, într-adevăr, ne-a mai dat o lecție ce înseamnă să te bazezi pe oamenii care lucrează din municipiul Oradea. Eu le sunt recunoscător și asta cred că ne face să facem tot ce depinde de noi și în continuare pentru binele acestui oraș. Dumnezeu să aibă în pază țara noastră.